Salutare toată lumea, numele meu este Eugen și astăzi revenim cu un nou episod din Geometric Dash Lite. Așa că, hai că vedem dacă mai pot să-mi aleg un personaj. Cred că mi-l aleg pe ăsta. Dar am văzut că a fără de-astea noi. Dar cum pot să mi le aleg? Dar oare cum pot să mi le aleg pe astea noi? Ăsta nu știu. Ăsta știu. Dar nu știu cum să mi le pun. Dar cred că mi-l iau pe ăsta. Așa. Hai să schimbăm culoarea. Așa e mai șmecher. Parcă eram aici. Da, cred că eram aici. Am pierdut, nu eram pe fază. Iar am pierdut. Nu am sărit din greșeală la 2 ore. Nu am sărit la timp. Așa cred că în celălalt episod am jucat sau nu? Aș vrea să mă uit pe episodul ăla. Hai să jucăm și asta. Sper că l-am jucat sau nu. Mă distrag din fața aia. Dacă sar în continuu merge. Nu, de ce am sărit iară de oară? Sunt un pic. În legătură cu personajele, dacă vreți să-mi dați vreunul vreun sfat, dacă pot să-mi aleg vreunul. Nu, am sărit prea devreme. Am sărit. Așa ceva. Asta. Mă enervează și nu știu pe asta. La un moment o să trec acolo.
A, dar mă enervează ăla dacă nu era acolo. Au, nu știu. Vreau să trec de acolo, credeți-mă. Am să spun ceva. Ăsta chiar nu. Nu pot să ajung chiar deloc din fața aici. Și sper că astea sunt ca la Felix Fire, cine crede. Mă enervează și reclamele. Da, nu-mi place deloc asta. Da, știu ăla, am ajuns la portalul ăla. E de gravitate. Dacă e prea mult, prea puțin spațiu între chestiile astea. Vedeți, am ajuns acolo. Undeva am putut să-i sar pe ăla. Așa de... Nu vreau să sar. Nu am încercat asta. Dacă sar acolo, mă duc în Sofia. Nici bine n-am ajuns acolo, ce am văzut. Vedeți, nu sunt deloc acolo. Aici e de pe aici la stafuri. Wow. Mi-am depășit scorul, fratele astea. Eu nu puteam să trec de acolo. Că mă dă ea jos. Nu mai trebuie să fac, nu mai trebuie să fac. De acolo mă dă direct în cer. Hai să vedem cât am filmat. 9 minute. Hai că mai ne ajunge cât să mai filmăm o rundă. Am jucat primul nivel. M-am pricep mai mult la asta.
Nu, pentru că de filmat de când i-am luat jocul. Numai primul nivel l-am jucat. Înțelegeți? Am văzut, erau bucate de acolo. Dar nu ajută. Nu, am pierdut la navetă în care n-am pierdut în viața mea acolo. Nu vine să cred. Nu știu ce am în dimineața asta. Da, dimineața asta. Wow, nu s-a dus la timp. Eu m-am pus dar nu s-a dus el. Nu știu ce el. Hai să mă spun o dată și gata. Bine? Azi am luat un bănuț. Stai un pic. Oh, greșit l-am ieșit. Dar cum trebuie să-mi apară acolo un bănuț? Și i-am fost Eugen și nu uitați să dați link, share și subscribe. I-am fost Eugen și vă spun bye bye!